Cum a afectat pandemia relația părinte-copil? Cred că virusul acesta mai degrabă a apropiat în unele situații părinții de copiilor. Știm cu toții că trăim o perioadă în care părinții au foarte puțin timp, iar copiii stau foarte mult timp singuri sau au foarte multe activități peste zi. Practic îi trimitem în tot felul de direcții ca să le umplem timpul pe parcursul zilei, ca atunci când ne întoarcem acasă ca și părinți și ei să fie avut o activitate, să nu fi rămas plictisiți peste zi. Cred că pandemia aceasta a apropiat familia, iar copiii au devenit mulțumiți de faptul că sunt văzuți de către părinții lor. Asta în unele situații. Desigur că în funcție de starea emoțională a fiecărui părinte, unii copii s-au putut bucura așadar de prezența părinților în pandemia aceasta, în starea de urgență, când toți au fost acasă, iar unii copii, în funcție de starea părinților, au putut să simtă un distres pe fundal.